Să te binecuvântăm pe Doamne, te cleau avri, așa de să nu le vedem. Haideți, te lăsăm.
Aleluia, aleluia, slavă Domnului, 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 Domnului. Doamne, Doamne, că sunt multe, de-am la regine, să mă ajute. De la necazul meu cel mare, nimeni nu-mi dă alenare. De la necazul meu cel mare, nu-mi dă nimeni alenare. Potolește furtuna ce ghiceată casa mea de Domnul cu puterea Lui Aud, Domnul cu puterea Lui schimbă viața omului. De-am la necazul, Doamne, când vine, nu se mai lasă de mine. Doamne, mai întinde-ți mâna Ta peste casa mea, să viața în familia mea. Tu ești bunul salvator, Doamne, Tu ești bunul salvator, medicul tuturor. De la boala periculoasă, stau liniștit în casă, ca boală periculoasă. Doamne, am o boală foarte grea și nu știe nimeni, rana din inima mea, ce mă poate să știe ea. De-am am fost la un doctor ca să-i cer un ajutor. Eu am fost la un doctor ca să-i cer un ajutor. De la medicamente el mi-a dat, pentru mine n-am vorbit. Voi, Doamne, ce-am să mă fac? Boala mea nu are leac. De la boala mea nu are leac. Mulți doctori m-au consultat. Boală periculoasă, nu stau liniștit în casă. Că am o boală foarte grea și nu știe nimeni. Plângea copilul
revedere, soția mea. La revedere, scumpă mea. La revedere, nepoții mei. Amintire de tata, astăzi fără să-și casă și o să-și lăge urmată tatăl meu. La revedere, tatăl nostru. Doamne, o să plângeți urma mea, la revedere, fata mea. De la canic de Parpale na na na, forța o la plățărța undeva.
holerele Dem la cadenul de despărțire Cadenul de amănătă Numai Iisus să virui Dem la ciudem la chiumba sutanglale Doamne, nu putem face nimic. De aceea te rugăm, Doamne Dumnezeule, vino și binecuvintează-ne. Binecuvântă în ziua aceasta slujba, Doamne Dumnezeule, care va fi în locul acesta. Am vrea, Doamne Dumnezeule, să binecuvintezi pe frații slujitori, să le dai, Doamne Dumnezeule, putere de slujire în ziua aceasta. Și apoi, Doamne Dumnezeule, mă rog ca Tu să le răsplătești și să-i binecuvintezi, Doamne Dumnezeule, cum Tu știi cel mai bine. Mă rog, Doamne, în ziua aceasta să binecuvintezi familia îndoliată. Doamne Dumnezeule, îndură-te de ei. E o încercare, e o durere, Doamne, și știu că Tu ești Cel care mângâi cel mai bine. Cuvintele noastre, Doamne Dumnezeule, sunt prea puține, dar știu, Doamne Dumnezeule, că Tu poți totul și Tu poți, Doamne Dumnezeule, să faci totul pentru ei, să treacă biruitor, Doamne Dumnezeule. Mângâie-le inima și binecuvintează-i în numele Domnului Iisus Hristos. Apoi, Doamne, își cer în ziua aceasta, binecuvintează, Doamne, audiența întreagă, pe cei de aproape, pe cei de departe, Doamne, care astăzi sunt alături, Doamne, de familia îndoliată. Te rog, Doamne Dumnezeule, binecuvintează-i și îți mulțumim, Doamne, pentru faptul că Tu ești de partea noastră și ne-ai ajutat astăzi. Doamne, te rugăm, fii cu noi în ziua aceasta. Mergi cu noi, Doamne Dumnezeule, și am vrea ca toată lucrarea din ziua aceasta să o încredințăm în mâna Ta, pentru ca Tu, Doamne Dumnezeule, să fii proslăvit și glorificat în ziua aceasta. Te rugăm, fii cu noi și binecuvintează-ne numele Domnului Iisus și prin Duhul Sfânt ți-am cerut toate aceste lucruri, Doamne. Amin. Amin. Asta e ultima zi, la revedere de copii, la
de rămâneți copiii mei cu mine. În grijă lui Iisus Hristos. Doamna, că nu știu că ne mai vedem. La revedere, copiii mei, la revedere, scuții mei. Să ne întâlnim cu Dumnezeu, la revedere, neamul meu. La revedere, eu vă spun că stai ultimul drum. Doamna, ăsta e ultimul drum, la revedere, eu vă spun. Toată viața m-am trudit și n-am rămas cu nimic. Doamne, ce-am agonisit în lume. Toate sunt înșelăciuni. Ca și omul trecător pe pământ de muritor, de la viața trece ca și așa e omul trecător, de la omul este muritor. De la ce-am agonisit în lume, toate sunt înșelăciune. La revedere, copiii mei. La revedere, scufii mei, la revedere, frații mei. La revedere, eu vă spun, eu vă spun. De-am la ăsta e ultimul drum, la revedere, eu vă spun. Arată că într-adevăr hotărârea de a-L urma pe El, hotărârea de a merge după El rămâne valabilă. Și aș vrea ca Dumnezeu să ne binecuvânteze pe fiecare cu această lucrare. Merg mai departe și anume, în al patrulea rând, există și un plan al vrăjmașului, un plan al diavolului. Spune așa Evanghelia Ioan, capitolul 10, hoțul nu vine decât să fure, să junghe și să prăpădească. Diavolul este vrăjmașul omului încă de la început. Și oamenii
îl ascultă de multe ori și îl urmează, pentru că le împlinește poftele, pentru că îi lasă să trăiască cum vor, pentru că planurile lor par să meargă bine, planurile oamenilor par să meargă bine și par să meargă ok. Dar să știți un lucru, diavolul nu vrea să fie mântuiți oamenii. Diavolul nu vrea să mergem pe calea lui Dumnezeu și diavolul nu vrea să moștenim slava lui Dumnezeu. De aceea, dragii mei, fiți atenți și vegheați la gândurile, la planurile voastre, la inimile dumneavoastră și la inimile noastre, în așa fel încât să nu fim înșelați de vrăjmași și să-L urmăm pe El și zic ca Dumnezeu să ne binecuvânteze. Și ultimul gând în ziua aceasta este că fiecare om este chemat să facă o alegere. Putem alege să urmăm propriile planuri după mintea noastră fără Dumnezeu sau putem alege să urmăm planul lui Dumnezeu după voia lui Dumnezeu, ajungând la Dumnezeu. Spunea cuvântul Domnului în Isaia 53, fiecare își vedea de drumul lui, dar Domnul a făcut să cadă asupra lui nelegiuirea noastră a tuturor. Dragii mei, din firea noastră, din îndemnurile noastre, din poftele noastre, din mintea noastră stricată de păcat, ne ducem spre rău, ne ducem spre fără de lege, ne ducem spre nelegiuire, ne ducem după planurile vrăjmașului. Dar Dumnezeu ne cheamă în ziua aceasta să ne întoarcem la El. Dumnezeu ne cheamă în ziua aceasta și ne spune că are un plan de mântuire cu noi, un plan de răscumpărare, un plan de înfiere, un plan prin care suntem moștenitorii slavei. Dar ne spune următorul lucru. Astăzi îți spun înainte moartea și viața, binecuvântarea și blestemul. Astăzi ni se pune înainte să putem alege. Mergem cu Dumnezeu după planurile Lui sau mergem cu diavolul după planurile Lui? Nu există cale de mijloc, pentru că sunt oameni care spune, domnule, eu n-aș vrea să fiu nici cu Dumnezeu, nici cu diavolul. Vreau să vă spun că nu se poate. Mai este o altă variantă care spun oamenii, eu aș vrea să merg să împac pe amândoi, și pe Dumnezeu și pe diavol. Nici asta nu se poate. Spunea Scriptura în Evanghelia Matei, capitolul 6, nimeni nu poate sluji la doi stăpâni. N-avem cum. Dragii mei, în ziua aceasta vă îndemn, pentru că Dumnezeu ne-a descoperit planul Său, ne-a descoperit voia Sa și gândurile Sale. Haideți să credem în Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor, să-L urmăm pe El, să umblăm după planul lui Dumnezeu pentru viața aceasta și vom ajunge să fim cu Dumnezeu în veșnicie, moștenitori ai slavei Sale. Alegerile, planurile noastre, gândurile noastre făcute pe acest pământ au consecințe, au urmări, atât în viața aceasta cât și în viața veșnică. De aceea ne rugăm Dumnezeu să ne binecuvânteze, să alegem, să urmăm planul lui Dumnezeu și să fim cu El în veșnicie. Amin. Continuăm să mai cântăm o cântare. După cântarea aceasta, invite fratele Petric, Dumnezeu din cer să-l binecuvânteze, ne va sluji. Amin. Domne, către Tine Iisuse, nu am la
Căci de ceasurile vine și nu se mai lasă de mine și nu se mai lasă de mine. Să-l pe show! La moment ce ne îmbrăță Predeuna în gura mea. Doresc mângâiere și binecuvântarea pe care Dumnezeu poate să o dea în vremea aceasta către frățietatea din Murgeni. Special pentru familia Sandu. Vreau să vă spun că fratele Ghiță a avut un loc special în inima mea între frații din Murgeni. Cu câteva zile în urmă m-a sunat să stăm un pic de vorbe, eram plecat în Franța și am zis, frate Ghiță, atunci când mă întorc acasă putem să vorbim, dar lucrurile se schimbă. Dragilor, aș vrea să nu uităm că și în aceste momente speciale de durere, de lacrimi, Dumnezeu are ceva să ne vorbească. Și aș vrea să întreb în ziua aceasta, este cineva gata să asculte glasul lui Dumnezeu? Domnul în ziua aceasta vorbește prin cuvânt și Pavel spunea Roman capitolul 15 despre mângâierea pe care o dau Scripturile. Aș vrea alăturat de cuvintele citite să mai pun în fața dumneavoastră pe scurt câteva gânduri și rog pe fratele Agustin să mă ajute să citească din cartea Faptele Apostolilor, capitolul 7, de la versetul 55 la versetul 60. Cuvântul Domnului ne spune astfel. Dar Ștefan, plin de Duhul Sfânt, și-a ridicat și a pironit ochii spre cer, a văzut slava lui Dumnezeu și pe Iisus stând în picioare la dreapta lui Dumnezeu și a zis: iată văd cerurile deschise și pe Fiul omului stând în picioare la dreapta lui Dumnezeu. Ei au început atunci să răcnească și au astupat urechile și s-au năpustit toți într-un gând asupra lui. L-au târât afară din cetate și l-au ucis cu pietre. Martorii și-au pus hainele la picioarele unui tânăr numit Saul și aruncau cu pietre în Ștefan, care se ruga și zicea: Doamne Iisuse, privește Duhul meu! Apoi a îngenunchiat și a strigat cu glas tare: Doamne, nu le ținea în seamă păcatul acesta. Și după aceste vorbe a adormit. Amin. Preiubiților, cuvântul acesta din Scriptură citit ne prezintă situația când primul martir al bisericii creștine onorează pe Dumnezeu prin trecerea din viață în felul acesta. Și ne spune cuvântul Domnului că atunci când cei din vremea diaconului Ștefan aruncau cu pietre în el pentru că voiau să-l omoare,
El, spune Scriptura, are din partea lui Dumnezeu un har să vadă o revelație divină. Și a spus, iată, văd cerurile deschise și pe Fiul omului stând în picioare la dreapta scaunului de domnie al lui Dumnezeu. Aș vrea, pornind de la gândul acesta scurt în această zi, să vorbesc despre omul la moartea căruia se deschide cerul. Omul la moartea căruia se deschide cerul. Ștefan era în pragul trecerii în eternitate. Dumnezeu și-a deschis cerul înaintea lui. Spune cuvântul Scripturii în Luca 16 despre un bogat și un sărac, Lazar. Și atunci când Lazar a trecut din viață, spune cuvântul Scripturii, Luca 16:22, a fost dus de îngeri în sânul lui Avram. Aș vrea câteva gânduri să vorbesc în această zi despre cum arată, cum îl prezintă Biblia pe omul la moartea căruia se deschide cerul. În primul rând, omul la moartea căruia se deschide cerul este un om care face parte din poporul lui Dumnezeu. Este un om care face parte din poporul lui Dumnezeu. În Fapte, capitolul 6, ne spune cuvântul Domnului că a apărut o problemă în biserica din Ierusalim. Evreii care vorbeau grecește cârteau împotriva celorlalți evrei pentru că văduvele lor erau trecute cu vederea la împărțirea ajutoarelor. Și spune cuvântul Domnului că apostolii se adună împreună și fac o propunere, un plan. Și spun așa, fraților, alegeți dintre voi câțiva bărbați care aveau anumite calități, anumite caracteristici, ce să facă slujba de diacon. Ceea ce vreau să scot în evidență este gândul acesta. Fraților, alegeți dintre voi. Și între oamenii care au fost acolo aleși a fost și Ștefan, omul la moartea căruia s-a deschis cerul. Ștefan era dintre oamenii lui Dumnezeu. Fraților, alegeți dintre voi. Omul la moartea căruia se deschide cerul este un om din poporul lui Dumnezeu. E un om, chiar dacă sunt probleme în poporul lui Dumnezeu, cum spune Biblia, erau acolo anumite tensiuni, anumite lucruri care trebuiau să fie rezolvate. El era dintre ei. Îl cunosc pe fratele Ghiță de aproximativ 30 de ani. De la începutul slujirii mele. Chiar dacă au trecut vânturi reci peste comunitatea, peste frățietatea pentecostală din Murgeni, fratele Ghiță l-am întâlnit întotdeauna în poporul lui Dumnezeu. Și oricare ești aici în această zi, aș vrea să te întreb, ești din poporul lui Dumnezeu sau ești pe lângă poporul lui Dumnezeu? Pavel spunea în Efeseni capitolul 2, așadar voi nu mai sunteți nici străini, nici oaspeți ai casei, ci sunteți cetățeni cu sfinții, oameni din casa lui Dumnezeu. Toți cei care în ziua aceasta sunt aici și ne ascultă, doresc ca Dumnezeu să-i ajute să nu fie străini de poporul Domnului, să nu fie oaspeți musafiri prin poporul Domnului, ci să fie oameni din casa lui Dumnezeu. Pentru că omul la moartea căruia se deschide cerul face parte din poporul lui Dumnezeu. În al doilea rând, omul la moartea căruia se deschide cerul este un om plin de credință. Este un om plin de credință. Spune cuvântul Domnului, Fapte, capitolul 6, versetul 5, au ales pe Ștefan, bărbat
plin de credință. Plin de credință. Aș vrea să înțelegem că în vremea în care noi trăim astăzi, oamenii spun fiecare dintre ei, și noi avem credință. Și noi credem în felul nostru. Fiecare dintre noi avem crezul nostru. Și nu e important, spun ei, în ce crezi. Important e să crezi în ceva. Aș vrea să nu uităm ceea ce spunea Domnul Iisus Hristos în Ioan capitolul 14. Aveți credință în Dumnezeu și aveți credință în mine. Să nu vi se tulbure inima. Spunem în această zi frățietății din Murgeni în general și celor din familia Sandu în special. Am înțeles că fratele Ghiță a avut 16 copii și aproximativ 130 de nepoți. Vă spunem din partea Scripturii să nu vi se tulbure inima. Aveți credință în această zi și în toate zilele în Dumnezeu și în Domnul Iisus Hristos. Omul la moartea căruia se deschide cerul este plin de credință. Și spunea Pavel în Evrei 11, și credința este o încredere neclintită în lucrurile nădăjduite, o puternică încredințare despre lucrurile care nu se văd, căci prin ea cei din vechime au căpătat o bună mărturie. Și versetul 6 din Evrei 11 spune, și fără credință este cu neputință să fim plăcuți lui Dumnezeu, că cine se apropie de Dumnezeu trebuie să creadă că El este și că răsplătește pe cei ce-L caută. Dacă vrem, atunci când vom trece din viață, la moartea noastră să se deschidă cerul, să fim primiți în Raiul lui Dumnezeu, trebuie să fie oameni plini de credință. Amin? Slăvit să fie Domnul. În al treilea rând, omul la moartea căruia se deschide cerul este un om plin de Duhul Sfânt. Este un om plin de Duhul Sfânt. Au ales pe Ștefan, bărbat plin de credință și de Duhul Sfânt. Și în momentul, citea cuvântul Scripturii fratele Augustin, când oamenii aceia aruncau cu pietre în el, era în momentul când trecea din viață, ultimele frânturi de viață din ființa lui se scurgeau, zice Biblia, dar Ștefan, plin de Duhul Sfânt, și-a ridicat și-a pironit ochii spre cer. În vremea aceasta, când oamenii tot mai mult sunt influențați de Duhul lumii, avem nevoie să fim plini de Duhul lui Dumnezeu. Și aș vrea, dragii noștri, fiecare dintre noi să ne întrebăm în ziua aceasta cât de mult ne călăuzește, ne inspiră, ne dă direcție, ne influențează Duhul lumii și cât de mult ne călăuzește, ne inspiră Duhul lui Dumnezeu. Pavel spunea, Efeseni capitolul 5, versetul 18, nu vă îmbătați de vin. Aceasta este destrăbălare. Dimpotrivă, fiți plini de Duh. Omul la moartea căruia se deschide cerul este plin de Duhul lui Dumnezeu. Doamne, ajută-ne pe fiecare dintre noi să nu uităm imperativul Scripturii. Fiți plin de Duhul Sfânt. Amin? Domnul să ne binecuvânteze. 4. Omul la moartea căruia se deschide cerul este un om al Scripturilor. Dacă ne uităm în Scriptură, în Biblie, în Cartea lui Dumnezeu, în capitolul 7 din Faptele Apostolilor, în apărarea sa, omul lui Dumnezeu Ștefan face o pledoarie a planului lui Dumnezeu. Fratele Augustin vorbea despre planul lui Dumnezeu. El prezintă lucrurile de la început, pas cu pas, fiecare eveniment, fiecare episod, fiecare timp din viața lui Israel și aduce argumente scripturale. Cât de mult îți umpli mintea cu cuvântul lui Dumnezeu, cât de mult îți umple inima cu cuvântul lui Dumnezeu. Ezra spunea în Psalmul 119, strâng cuvântul tău în inima mea. De ce? Ca să nu păcătuiesc
împotriva ta. Pavel spunea în 1 Corinteni, capitolul 4, versetul 7, fraților, să nu treceți peste ce este scris. Sunt circunstanțe, sunt situații, sunt probleme în viața noastră de familie, de biserică, când suntem presați să facem așa sau așa, să-i mulțumim pe alții, însă dincolo de lucrul acestea, noi trebuie să ascultăm de cuvântul lui Dumnezeu. Mi-aduc aminte de experiența unui slujitor. Omul acesta, într-o biserică, avea probleme și i-au spus unii, ai grijă, ai deranjat pe familia cu tare, ăștia sunt mulți, ăștia pun mâna pe tine, ăștia pot să-ți facă ceva. Au zis, pot să-mi facă ei ce vor. Important este nu să-i supăr pe ei, important este să nu-L supăr pe Dumnezeu. Omul la moartea căruia se deschide cerul e un om al Scripturii. Și spunea Domnul Iisus Hristos, cercetați Scripturile, Ioan 5:39, pentru că socotiți că în ele aveți viața veșnică și tocmai ele mărturisesc despre mine. Și Pavel spunea 2 Timotei 3:16, toată Scriptura este însuflată de Dumnezeu și de folos să învețe, să îndrepte, să mustre, să dea înțelepciune, neprihănire. Spiritul lumii, Duhul lumii te pot ajuta, te pot influența. Iartă-ți frații, iartă-ți prietenii, iartă-ți dușmanii. La moartea omului căruia îi se deschide cerul, Biblia ne spune că trebuie să aibă lucrurile rezolvate. Și Domnul Iisus Hristos este exemplul suprem în sensul acesta. Atunci când era pe cruce, Luca capitolul 23, se ruga și spunea, Tată, iartă-i, căci nu știu ce fac. În rugăciunea domnească așa au fost învățați. Și ne iartă nouă greșelile noastre. Cum? Așa după cum și noi iertăm greșiților noștri. Și Evanghelistul Matei amintește lucrul acesta. Dacă iertați oamenilor greșelile lor, și Tatăl vostru din ceruri vă va ierta greșelile voastre. Dar dacă nu iertați oamenilor greșelile lor, nici Tatăl vostru din ceruri nu vă va ierta greșelile voastre. E frumos, e de neapărată trebuință că atunci când omul lui Dumnezeu trece din viață, să treacă în iertare. 2 Petru capitolul 3 spune cuvântul Scripturii, de aceea, prea iubiților, fiindcă așteptați aceste lucruri, siliți-vă să fiți găsiți înaintea Lui, fără prihană, fără vină și în pace. Aveți nevoie de pace în inimile dumneavoastră. Aveți nevoie de pace și iertare în familie și în biserică și între biserici. Și închei cu un cuvânt pe care îl spunea Domnul Iisus Hristos în Luca capitolul 16. Toate aceste elemente din Scriptură și alte bunuri pe care Dumnezeu ni le dă la dispoziție nu sunt ale noastre. Dumnezeu ni le-a dat. Mântuitorul spune așa în Luca 16:9, da? Faceți-vă prieteni cu ajutorul bogățiilor nedrepte. De ce? Pentru că atunci când veți muri, să vă primească în corturile veșnice. Aici suntem trecători. Fratele Ghiță, de când îl știu, tot a muncit și a trudit. Acum pleacă și nu ia nimic cu el. Soția, 10 de copii, 100 și ceva de nepoți rămân în urmă. El pleacă singur. Dar ca să poți fi primit în corturile veșnice, fii un om la moartea căruia să deschide cerul. Adică să faci parte din poporul lui Dumnezeu. Să fii plin de credință, să fii plin de Duhul Sfânt, să fii un om al Scripturii, să ai întotdeauna privirea îndreptată înspre cer și să fii un om gata să ierte. Doamne, ajută-ne pe noi! Doamne, dă-ne izbândă! Amin. Amin. Am o întrebare în ziua aceasta, e valabil și pentru mine. Mi-am pus-o eu în dimineața aceasta, stând acasă. Și mi-a pus întrebarea, cine mi-a spus mie și cine mi-a spus nouă că noi vom moșteni pământul acesta?
Uitați-vă Biblia ce spune că cum a ieșit gol din pântecele mamii sale, din care a venit, așa se întoarce. Și nu poate să ia nimic în mână din toată osteneala lui. Se vede bine, fratele Ghiță pleacă. Nu poate să ia nimic cu el. De ce? Pentru că Hristos a pregătit un loc. Se desface casa pământească și a pregătit un loc în împărăția lui Dumnezeu. El, fratele Ghiță, vorbea mult cu el la telefon. Poate aș fi vrut să mai trăiască. Dar încă Biblia mea spune că în Eclesiastul capitolul 3, versetul 2, nașterea își are vremea ei și moartea are vremea ei. Uitați-vă dumneavoastră, el pleacă și nu pleacă din o casă cu 3 etaje. O casă simplă, a înțeles să nu investească bani, investiția lui cred că a fost pentru împărăție. Dumnezeu din cer să mângâie familia, să binevezi nepoții și pe sora Tălina. Amin. Dragii mei, noi am vrea să mai cântăm o cântare. În timpul cântării sicriul se va depune în mașină. Da, îl iubite fratele Claudel, Dumnezeu din cer să-l binecuvânteze, să mulțumească Domnului pentru lucrarea din ziua aceasta. Iisus, am înțeles, Doamne Dumnezeule, că pentru omul lui Dumnezeu, care era în poporul lui Dumnezeu și era la spărturi, se deschide cerul. Mângâie familia, Doamne! Mângâie nepoții, Doamne! Și Tu, Iisuse, fă ca să rămâi un tată pentru această familie. Îți mulțumesc pentru tot ce a fost în zilele acestea și știu că cuvintele care au fost, Doamne, a fost semănat cuvântul Tău. Știu, Doamne, că la mulți ne-ai vorbit, de aceea îți mulțumim și Tu să ne călăuzești. Asta e ultima zi. La revedere pe copii. Eu mă duc la Dumnezeu. Cam la el. Despărțire de despărțire. De-am la fără până la mine. Amintire de viața. Astăzi părăsești viața. Știm că aveți mare părere cu mine.
Toate neamurile să bată din palme pentru că a fost un om mondial. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Bateți din palme.
Con camel pie. L'ultimo pie. Ai milă de mine și ascultă rugăciunea. Domnul să ascultă rugăciunea familiilor, familia care este îndoliată. Și Domnul să ne ascultă și pe noi când strigăm la Dumnezeu în problemele și necazurile noastre. Amin? Amin! Domnul să vă binecuvinteze. Hai! Așa avem, băieți! Hai bine, mândăi! Dă-mi bani acolo!